în sfârșit, după ce ne-a bătut vântul toată ziua, s-a oprit, s-a liniștit și ne-am oprit și noi, că am găsit o terasă foarte mișto, ne-a plăcut muzica, foarte chill așa, relax, un jazz din ăsta liniștit și avem și o priveliște frumoasă cu toate navele astea frumos în larg aici. Acum, ce să zic, mai stăm puțin și o să plecăm, că n-avem ce să, n-avem noi bani de așa ceva. De fapt, suntem chiar în cameră la noi. Vântul bate în continuare puternic. N-am reușit să facem mare lucru. Mă rog, era pe YouTube acum. Ai avut super mare noroc, am mers. Nu, ni s-a stricat tot ambientul. YouTube, ne-a băgat reclamă pe YouTube, ok. Eram pe YouTube și ok. Da, nu, bate vântul în continuare foarte puternic, n-am reușit să facem mare lucru, dă-mi un pic mai încet, te rog. Am fost până la urmă, într-adevăr, la plajă, am încercat noi să mergem la o plajă mai depărtată, dar n-am reușit. Până la urmă am mers tot la plăjuca aia liniștită de acolo, din Golfuleț, pentru că era cea mai liniștită. Nici valuri, nici vânt puternic. Chiar și plaja din centru a fost afectată de valuri și de vânt, n-am putut să stăm acolo. Până la urmă am mers la Golfuleț, am făcut eu o baie scurtă, ne-am stat, ne-am uscat, nu prea bine, am înghețat de frig, ne-am terminat. Am mai dat o tură pe urmă prin orășel și ne-am dus la apus, era zi la răsărit. Ca de obicei, splendid, apusul. Și pe urmă am trecut pe la farmacia noastră preferată, farmacie, patiserie, Farmacia Tei. Farmacia Tei iubesc, BBT iubesc, așa. Farmacia noastră care e providerul nostru în această seară de patiserii. Și hai să vedem ce am luat acolo. Deci asta este, da, logo-ul. Ce avem acolo? Ce ai luat acolo? Ia să vedem. Deci avem o plăcințică cu o brânzică. Scoate-o și pune-o, plantează-o. Caizeria. Ceva de genul. Am înțeles că este ușor. Take it easy. Este o brânză galbenă, ceva genul ăsta. Ne-a spus domnișoara care vindea. Acolo avem o plăcintă de pui. Da, chicken pie, nu știu, Arată, o să vedem cum gustă. Cum se gustă. Arată să vedem cum gustă. Să vedem cum gustă. Arată precum gustă. Da. Ok. Arată bine, sunt călduțe, ceea ce înseamnă că sunt proaspete, ceea ce este excelent. Și am mai luat și un milfei sau nu știu exact. Ce a zis că e aici? Ceva cu multe foi. Arată ca un cremșnit, dacă mă întreb pe mine. Da, dar nu cred că e chiar cremșnit, pentru că pare că are și frișcă naturală și crem patiser și are scorțișoară, ceea ce cremșnitul nu are. Da. Ceva, nu știu. Cred că știi cu ce îmi seamănă asta și de ce am vrut să-l luăm? Cu cremșnitul. Cu Napoleon, prăjitura aia de la bulgari. Da, ție ți se pare, mie mi se pare că arată ca un cremșnit. Mi se pare că seamănă cu Napoleon, s-ar putea să aibă foarte mult. Da, arată perfect ca un cremșnit, exact un cremșnit. Uriaș. Chestia asta a costat, cât a costat cremșnitul ăsta? 3,80 euro. Dar e dublu, Iar cele două plăcințele, un 2,50 euro și 2,30 euro, ceva de genul ăsta. Vedem acum, ia să vedem cine zice Oana despre plăcinta cu brânză. Momentan a luat decât a luat. Care are gust de saleu. Care are, și arată ca un saleu. Te-ai umplut și de saleu. Are gust de saleu. De bun. Ok. Și de ulei de cocos. Ulei de cocos. De cocos Random. Chanel. Ok, hai să vedem și cum este plăcinta. Ne-ai gust și plăcinta cu chicken? Chicken breast? E bun asta. Are gust de saleu cu brânzică. Hai să vedem chicken breast-ul. Merge. Ia. Asta mănânc saleu de la călărăș. O bericică cinstită corectă, de-a lor, de la mama lor de aici, 5% alcool, un pack de 6 cutuțe, Asta miroase a... 4 euro. Musaca. Zacuscă. Zacuscă. Hai mușcă să vedem. Mușcă tu, nu mușcă tu, mușcă tu.
E preferata ta zacusca. Ai văzut la cuscă. Și e mai bună decât zacusca sau? Ai văzut la cuscă, nu trebuie să cred. Zacuscră sau zacuscă? Zacuscră. Zacuscră, așa se zice place. la cuscră în engleză. Zacuscră, zacuscră. Așa, zi. Îți place? Da? Hai, guși ăsta? Ok, hai că o să guși eu din ele și revenim pe urmă cu un review. Cum fu? Acceptabil. Bunuțe. Și zacusca a fost bună. Și... Păi, mirosea zacuscă și avea și gust de zacuscă. Așa e, mirosea. Zacuscă cu pui. Nouă, cum ne place zacusca, să spunem că a fost bun. Și saleul la fel. Un saleu elevated cu brânză. Da, practic brânza tradițională, o plăcintă tradițională, cred că grecească și plăcintă cu pui tradițională grecească. Avea și roșiuțe și sosulețul ăla cu, mă rog, tip zacuscă. Un sosuleț tip zacuscă cu pui. Bun, la 2,50€ sau 2,30€, da, aș mai băga, a fost bun. La fel și saleul vorba lui Oana. Și Oana deja s-a apucat de cremșnit. Ia vezi mă, e bun sau nu e bun? Bă, da, Îmi place sunetul ăsta. eu filmez super pe lângă, nu? Cam da. Probabil că ar fi trebuit să întorci camera ca să vezi tu ce filmezi. Uite acum. Ia zi-mă, cum e? Ce, cremșnit sau Napoleon? Nici una, nici alta. Nu e, a? Ce finuț ai băgat dictai. Ia, nici n-ai gura plină. Nici n-ai gura plină. Hai mă, zic cum e, bun? Bă, e fresh. E fresh? Da, nu este dulce cum sunt prăjiturile pe care încă le mai avem în Da. frigider. Nu sunt dulci să sară capacele. Ia arată cum e. Nu Ce are arăt nimic. acolo? Nimic nu arăt. Are frișcă și cremă de vanilie. Cremșnit. Dar nu e cremjnit. Chiar nu e cremjnit. Știu că are foi și așa, dar Și e cremșnit? Nu are gust de cremjnit. Nu vreau să recunosc că e cremșnit. Nu e cremjnit. Pare rău. E wannabe cremjnit. Și are și scorțișoară. Cremjnit nu are scorțișoară. Gust de cremșnit, nu? Nu mai râde. Nu mă mai filma ca să pot să mănânc și eu ca om. Hai. Ia. Zi. E bun? Vezi? Ajutor. Mulțumesc. Am măcelărit asta. Ce? Cred că filmezi. Ce faci? Nici de teamă. Stai mă, că Știi momentul propice. Propice? Propice ca de ce? Super bun. Chiar mă crezi că nu filmez. Hai mă, filmezi? Ia. Nu este cremșnit. Nu este cremșnit. Este un wannabe cremșnit. Între bugata și cremșnit. Este mai bun decât un cremșnit. Este mai bun decât un bugata. Este un cremșnit elevated. Ca să folosesc cuvintele distinsei mele partenere.
Nu, chiar e bun. Chiar se merită. Se merită, nu că se merită, se merită. Pune și astea jos dramatic.